Sfânta Scriptură, Sefania, capitolul 3, versetul 1, 2, 3 și 4. Vom da ascultare acestor versete. Pedeapsa Ierusalimului. Vai de cetatea îndărătnică și spurcată! Vai de cetatea plină de asuprire! Ea n-ascultă de niciun glas, nu ține seama de mustrare, nu se încrede în Domnul, nu se apropie de Dumnezeul Său. Căpeteniile ei, în mijlocul ei, sunt niște lei care răcnesc, judecătorii ei sunt ca niște lupi de seară care nu mai lasă niciun os până dimineața, prorocii ei sunt ușuratici și înșelători, preoții ei pângăresc lucrurile sfinte, calcă legea. Iubiți frați și surori, într-o această dupămasă, noi în cetatea Ipotești ne putem compara cu cetatea Ierusalimului de odinioară, când Dumnezeu, cu urgia și mânia Lui, datorită necredinței lor, așa pedepsește și poporul nostru român. Vedem urgiile, vedem apele înfuriate și într-o această dupămasă aș dori, în mod personal, eu, cu cea mai mare greșeală, să-mi cer iertare împreună cu dumneavoastră, să cerem cu toții iertare înaintea lui Dumnezeu în scurte rugăciuni care vom avea ca un popas în acest locaș de închinăciune unde este Dumnezeu prezent și râurile curg, râuri de binecuvântare. Am dori ca trei frați și trei surori care sunt îndemnate din Duhul Sfânt să ceară îndurare, să cerem și noi îndurare de la Dumnezeu, iertare și așa venim cu plecăciune înaintea lui Dumnezeu. Amin.